Salut și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Eu sunt Eric și da, asta este primul episod de pe acest canal, v-aș ruga să dați un like. Și în primul episod de astăzi vreau să fac ceva mai special. Uite, am 6000 de bani și vreau să iau 4 royale-uri să văd poate primesc ceva bună trei sau dacă nu le deschid. De-abia m-am apucat și eu de joc, acum este update cu Scooby-Doo. N-am foarte multe chestii. Da. Am hoverboard-ul ăsta care e șmecher, lemonade stand. Și haideți până atunci să ne ducem în mijloc. Deci am venit aici în mijloc și ne punem lemonade stand-ul. Poate o să ne cumpere cineva limonadă. Uite așa. Și acum haideți să ne ducem să luăm 4 royale-uri. Deci da, am ăsta, pinguinul ăsta cu fly full grown și vreau să-l dau la trade pentru că vreau un animal cu ride mai bine. Deci astea sunt șansele. Bă, m-aș bucura dacă aș deschide să-mi cadă măcar ceva ultra rar. Să stați să mă duc să văd la mașini. Poate vreo mașină șmecheră. Asta de 900, 1600, 1800. Bă, nu vreau mașină, că am deja hoverboard și mașină simplă. Deci, hai să luăm. Și sper să primești ceva bun la trade. 1, 2, 3, 4. Gata. Uite aici, am 4 royale-uri. Și haideți în mijloc, poate primim ceva bun. Te rog, dă-ne ceva bun. Te rog. Asta nu ne dă. Acceptă. Și oricum cred că dacă le deschid nu o să-mi pice nimic ca bun. Pentru că am mai deschis ieri, cred. Nu mi-a picat rabbit-ul ăsta banii. Bă, dacă ar fi dat unicornul ăla, eu aș fi acceptat. De hoverboard-ul nu accept. Hai să vedem aici, poate ne dă cineva mai bun. Ceva mai bun. Pentru că vreau să am și un unicorn zburător sau un dragon zburător sau cu ride. Nu. Toți ne dau lucruri slabe. Un Auseg și un koala. Full grown. Un dingo newborn și un wolf newborn. Nu-i bun. Uite, ăsta poate ne dă ceva bun. Călăcare dragon. Bă, nu-i bun. Un dragon simplu, fără nimic. Dacă ar fi fost cu ride și flat, poate aș fi acceptat, chiar aș fi acceptat. Haide măcar să ne ducem să-l creștem un pic. Că nu cred că o să ne dea cineva ceva bun la trade. Și haideți să ne schimbăm. Outfit-ul. Iar asta cu skateboard-ului.
Haide, dă-ne tu, te rog, ceva bun. Asta e fata aia. Haide. Nu, e foarte gratis. E vor să-l dau pe gratis. Deci, fraților, o să pun pauză și o să revin când o să primești ceva bun la trade. Deci, fraților, nimeni nu ne dă nimic bun pe aceste ori, deci o să deschidem pe toate patru. Și sunt sigur că nu se pice nimic bun, dar eu sper și vreau foarte mult să-mi pice ceva bun. Măcar un unicorn sau dragon, dar măcar să-mi pice. Sau ceva animal nou, că vreau să am ceva un animal nou. Asta cred că mai are o cerință sau două, cred că una. Poate ne dă asta, dar nu cred. Și buinul, și bainul. Haide să mă pice ceva bun. Te rog, eu te rog. Mai are voie de una. Deci, fraților, pun pauză și revin când mai are o cerință de făcut. Bă, fraților, între timp unul mi-a dat un unicorn, adică un unicorn, un griffin. Și fără nimic, dar nu știu dacă să accept. Habar n-am. Dar nu cred că sunt singur că sunt oameni care mi oferă lucruri mai bune. Deci nu. Haide, poate mai avem o șansă să ne dea. Nu. Deci deschidem unul. Sau haideți să scriem chat. Deci, fraților, mai am încă o șansă să schimb serverul. Că-s doar spaniol sau ce să ăștia. Și revin când schimb serverul. Deci, fraților, am intrat pe alt server și aici. Și vreau întreb pe ăștia ce mi oferă. Și văd că vreau să văd ce mi oferă. What do you offer? Deci aparent asta vrea să ne... Quanto gift. Ce am așa de ulei? Am de ulei în chat. Deci îmi dau mașina Axel și un wow legendar. Bă, nu vreau să accept. Mi-a declinat. Cam să... What do you offer?
Hai să cumpărăm și niște azi de astea să deschidem. Bă, mi-a picat dintr-un ăsta Big Gift, un ultra rar șmecher. Bă, pentru una aș mai accepta. LOL, acceptat. Bă, zic că e foarte destul de bun. Și pot să le fac neon. Nici o să mă pun să le fac neon. Hai să vedem. Poate ne mai dau ceva bun la tăieri. Unde e asta că vreau să-i dau? Uite. Asta vreau să dau broasele înapoi. Și-o dau seama că a făcut o greșeală. What do you offer? Deci pe serverul ăsta. Ia stai un pic. Ok, fraților, deci nimeni nu vrea să ne dea nimic la trade. Am mai încercat, deci haideți să deschidem pe unul și o să mai păstrez două, poate ne dă ceva bun. Deci, fraților, haideți că... Ce rog? Am înțeles. Hai că ne-a picat ceva bun, ok? Fennec Fox. O să încerc să le dau la trei pe celelalte. Poate ne dă cineva ceva bun. Deci astea două în jur că le păstrez și încerc să le dau la trei pe ceva bun. Ok, deci fraților, asta a fost episodul de astăzi. Dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și ne vedem data viitoare. Bye bye!